Salutare, prieteni! Bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi, iubitul meu mi-a făcut o surpriză, să zic așa. Eu acum sunt pe serverul al meu și al prietenei mele. Doar că noi, cel puțin eu și iubitul meu, am făcut ceva secret. Stați puțin, pentru că vreau să vedeți tot. Așa. Noi am făcut un laborator secret. Și iubitul meu mi-a zis că în laboratorul secret avem ceva, cel puțin avem ceva surpriză, așa că hai să mergem să vedem ce surpriză. Deci prima oară îmi dau asta jos și mi-au foarte frumos echipamentul. Și, ăsta a trecut prin. Noi așa am decorat, cel puțin, și mi-a zis că e ceva surpriză. Acum habar n-am ce surpriză sau secret este. Va trebui să ne uităm, cel puțin. Pe aici avem poțiuni. Ok. Asta eu am scris-o, by the way, pentru un mic lore. Nu e ceva ce a făcut-o el. Asta s-ar putea. O să vă scriu aici traducerea. Pentru că nici eu nu știu ce înseamnă chestia asta Morse Code. O să vă las traducerea, pentru că o să traduc la editat. Interesant. Dar eu nu înțeleg, pentru că așa, efectiv așa a fost totul și celulele tot așa au fost. Adică nu-mi dau seama la ce se referă el că a făcut. Adică sub paturi nu e nimic. Să zici că ar fi ceva sub pat. Eu nu văd nimica. Sub masă din nou nimic. După asta nimic. Eu nu înțeleg. Dacă nu e nimic sub masă sau pe undeva pe aici. Nu sunt 100% sigură că ar fi aici, cel puțin el așa mi-a zis. Acum nu văd. Nu-mi dau seama. Aici nu e nimic. Și nici aici. Și apare nici aici. Deci eu chiar nu-mi dau seama. Ce ar putea să fie? De fapt, stați să-mi las echipamentul aici. Eu chiar nu-mi dau seama la ce se referă. Opa. Că e ceva secret. Pentru că eu absolut nimic nu văd secret aici. Totul e fix cum l-am lăsat eu. Ok, decât asta e aici, nou. În rest, eu nu văd absolut nimic. Dacă nu îi dau de cap, să știți că, nu știu, dar va trebui să-mi contactez iubitul să văd, bă, ce ai făcut mai aici, că nu îmi dau seama. Oh. Ok. Deci am câteva iteme. Stați puțin să fac aici. Deci avem ăsta de ametist și o carte ritmică Yes. Ok. Mama, aici sunt coordonate. Șardul de ametist marchează locul unde trebuie să sap pentru prima oară. Citește în continuare.
Ce să citesc, frate, în continuare? Ce cauți? A doua comoară unde ar putea să fie? Posibil că prima să-ți indice. Mamă, ce puzzle mi-a făcut aici, frate. Hehe, băi. Vere. Ce mi-a făcut? The king in yellow never fades away. Whatever you do at the crossroads, don't turn left. Ai, că mi-a zis aici, me gusta Delia. Ok, deci trebuie să memorez chestia asta cumva. Treasure Finder, ok. Nu va trebui și Elytra, dar și asta. Nu știu dacă îmi trebuie mâncarea, totuși. Eu o să iau astea. Mamă, și eu nu știu să caut coordonatele astea, frate. Stați puțin să notez, dar n-am cu ce să notez. Se spune că scrie pixul. Dacă nu scrie, nu știu ce aș putea să fac. Și nu scrie. Va trebui să scriu cu ceva. Hai să vedem ce fac. Minus 9, 10, 9, 7, 8, punct. 4, mamă cum am scris. 4, 8. Scriu cu concealer-ul, by the way. Ce înseamnă să fii fată? 7. Asta e X-ul. Y-ul. 1, 0, 1. Nu prea se înțelege, dar aia e. Lucrăm cu ce avem. 0, 0, 0. O să vă arăt și poză după aia. Cum lucrez eu pe coordonate. Z 3, 8. Nu, distrug și concealer-ul, dar ai 7. Eu sper să înțeleg după aia ceva. Că mi-e lene să mă uit doar în carte. Bun. Am scris cu concealer-ul. Pun foaia în față și... Haideți să vedem. Bun. Și coordonatele... Bun. Deci... Ok. Cred că va trebui să ies afară. Să-ți pune litera. Mă, dar nu cred că e minus. Ba, minus, mă. Stați puțin să retușez un pic aici. Că acolo e minus. Bun. Haideți să mergem. Hai că, cred că fac astea praf. 7, 8. Mamă, frate. Ia. 7, 8, 4, 4, 8, 7. Un pic. Asta, stai. 4. În fine. Y-ul. 1, 0? Ha? 1, 0, 1, ok. Sunt pierdută. Ok. 1, 0, 1. 7. Ok, de ce așa de greu, frate? Așa, și Z-ul ar fi în jos. Eu nu-mi dau seama, frate. Eu nu le-am cu ăștia, cu nebunile astea. Uitați unde ăla cu trade-ul. Și nici măcar nu știu cum aș putea să-mi dau spawn acolo. Că s-ar numi cheating și eu nu fac asta. Asta mă depărtează. Ok? Deci, eu nu știu ce fac cu viața mea. Pentru că trebuie să fie așa exacte. Și eu nu știu să le fac exacte. Deci, eu nu am absolut nicio idee și aș vrea să fac un pic de cheating, dar nu. Pentru că, na. Nu, eu tot înțeleg. Dar eu dacă ai un TP, nu știu să fac, dar o să zic minus 978
cu 1, nu, punct 4, 8, 7. Nu știu cum se face. Ok, bun. Deci eu nu am idee cum se face. Credeți-mă, eu nu știu nimic. 101, punct 000. Ok, nu. Aoleu. Da. TP. De ce așa greu? Ia. Poate e asta. Nu, tot aici, mă dă frate. Mă, ce-am făcut? Eu nu înțeleg. Parcă-l văd acum pe iubitul meu râzând. Dar chiar nu înțeleg cum vine chestia asta cu X, Y, Z. Eu nu le înțeleg. Eu nu obișnuiesc așa ceva. Deci eu de 13 minute încep să-i dau cap. Aproximativ 13 minute încep să-i dau de cap. Mai știi ceva. Mă uit. 9, 7, 8. Da? Tu stai că să mă îndepărtează. Ba? Nu mă îndepărtează, frate. 9, 7. Păi, aul. Nu ați văzut nimic. Nu ați văzut absolut nimic. Să nu vă aud prin chat. Deci nici să nu vă prind, cumva, că scrieți în chat ceva despre chestiuța asta. 9, 7, 8. Păi, stai. 7, 8. Asta ar fi. După aia. Asta scade. Eu nu înțeleg, frate. Cred că asta e X-ul. Stați că eu tot nu înțeleg. Deci eu acum nu am niciun pic de ajutor, credeți-mă. Nu știu ce fac. În momentul ăsta eu nu știu ce fac. Eu sap în jos. Da, nu mai sap în jos. Help me. Eu ăștia cresc. Deci eu cred că dau quit la așa ceva. Deci nu se poate să-și bată joc de mine. Frate. Deci nu vine să cred că el își bate joc de mine acum. Îl văd acum în spatele camerei râsând. Ia, stați un pic. 1. În partea aia ar trebui să merg. Nu, eu nu înțeleg și cred că o să bag puțin citing. Pentru că așa pot să stau cu orele. Stați puțin să dau zi ca să vedeți voi bine. Deci eu refuz să cred că el își bate joc de mine și eu chiar acum o să folosesc un pic de citing pentru că e imposibil. Ia, stați puțin. Că s-ar putea ca asta să fie, da, trebuie să fiu sub asta. Dar nu cred că a pus el mai aici, mă, că era prea vizibil. Deci mie mi-a zis ceva de ametist. Dar eu nu văd nimic ca ametist. Deci nu. Ok, poate. Nu. Mamă, deja mă calcă pe nervi. Deci îmi zice de ametist, dar nu e niciun ametist. Șardul de ametist marchează locul unde trebuie să sar pentru prima comoară. Nu e niciun șard de ametist. Sau trebuie eu să zbor. Stați puțin. Ia. Vedeți voi vreun șard de ametist pe aici? Opa. Vreun șard de ametist? Eu nu văd. Opa. Vreau frumos să-mi ziceți dacă vedeți ceva. Eu nu văd nimica. Și cred că apelez la metoda clasică. Pentru că eu chiar nu-i dau de cap. Oh. Da, aici nu e niciun șard de ametist. Era chiar frumos să fie aici un șard de ametist. O să dau citing, îmi pare rău. Dar nu pot să-i dau de cap. Deci ăsta e laboratorul. Vedeți voi vreun ametist pe aici? Aha. Cred că aici e, dar nu știu, că nu apare niciun chest. Eu sincer tot nu-i dau de cap. Mi-a zis șard de ametist. Deși eu nu văd niciun șard de ametist pe aici. Deci cum pare eu că el râde acum? 100.000 că el râde acum. Mă, ăștia sunt făcute de mine tunelurile, că știu eu. Mă, uitați aici un ametist, dar nu e ceea ce trebuie. Asta știu eu că am făcut-o. Deci știu eu 100% că am făcut-o. Doamne, ce mai pot să fac, frate? Culmea că eu tot nu înțeleg. Și cred că o să rămână misterul nerezolvat. Pentru că eu nu știu să mă uit pe alea. Credeți-mă că eu nu știu să mă uit la alea. La coordonate. Eu chiar nu știu să mă uit la coordonate absolut deloc. Deci dacă mă pune cineva să mă uit la coordonate, atâta mi-ar trebui că eu nu știu.
Eu nu știu cum vine cu coordonatele și cu ăștia. Practic sunt caput. Atâta mi-a trebuit. Caput sunt. Și eu nici măcar nu știu după ce mă uit, în primul rând. Nu am absolut nicio idee după ce mă uit. Eu mă uit după un chest. Mai încep să mă mai spawnez de la ăștia, dar nu cred că prind eu așa ceva. Deci dacă nici cu ăștia nu pot, e clar. Dar nu știu cum să mă teleportez. TP, așa. Incorrect, oleu. Deci, minus 978. Asta e cea mai apropiată. Nouă, șapte, opt. Punct. Nu. Asta e cea mai apropiată. Și o să schimb aici setările. 3, 8, 7. Punct. Aur, am și uitat. 700 din câte văd. Din ce am aici și așa arată. Acum, nu știu. Deci eu nici măcar nu știu la ce să mă aștept. 4, 8, 7. Ăștia ar fi coordonatele. Bun, deci aici. Ia uite-l, bă! Dă-o naiba de treabă! Nu-l găseam eu pe ăsta niciodată, frate! Să țin. Deci... Oi! Doamne, ce m-am speriat! Deci, uitați-vă și voi. În ce direcție m-a dus omul meu? Ia uite-l, mă! Frate! Nu-l găseam eu pe ăsta niciodată. Ia uite-l. Vai de capul meu. Deci mi-a pus redstone dust, frate. Lovi-dovi, iap. Mi-a picat telefonul. Mi-a picat telefonul, vere. M-am speriat atât de rău încât mi-a picat telefonul. Îmi par rău. Nu știu cum o să se audă. Dar ce are? A nebunit telefonul, frate. Deci, English, I love you. Spanish, oh. Atât? Mă, cât a scris omul? Bă, mi-a scris în toate limbile. Ok. You might wanna look at the rest on forums. Mă, și cum? Doamne, ferească Dumnezeu, de unde să știu eu? Păleleu. Deci asta e prima, asta e a doua. Vai de capul meu. Deci eu nu cred că mai rezolv misterul ăsta niciodată. Deci, a doua comoară, unde ar putea să fie? Posibil că prima să indice. Nu știu ce ar putea să indice. Voi. Whatever you do not... Oh, deci o să încerc să fac fix formația asta aici. Pentru că eu știu că o să pierd forma. Deci unul aici, unul aici, unul aici, unul aici. Chiar dacă nu, mamă, trebuie mai așa. Eu cred că o să las câteva chestii. Deci nu-mi vine să cred că eu chiar fac asta. O să las asta. Și de ce am două lopete? Păi las lopata asta aici. Și butonul. Că cine știe ce mă așteaptă.
s-ar putea să mă aștepte multe. Și așa să păstrez asta. Of. Ca să am un ghid aici. Și acum ies de aici. Deci eu chiar nu înțeleg. O să las asta aici, pentru orice eventualitate. Și eu nu înțeleg ce redstone. Deci aici m-a luat cu te iubesc în toate limbile posibile. Și atât. Eu ce aș putea să înțeleg? Unde e redstone-ul ăla? Că mi-arată 2 blocuri. Deci așa, 2 blocuri. Deci împart. Și ceva. Da, sunt complet pierdută. Eu nu știu ce să fac. Ar putea să fie absolut orice. Și o să nu dau seama. Aș vrea să-l întreb, dar nu știu ce să zic despre asta. Adică e destul de greu. Și eu nu înțeleg. Deci chiar nu înțeleg la ce se referă redstone-ul. Opa. Ceva mașinărie. Deci eu nu înțeleg. Nu cred că îl întreb. Dar nu știu dacă o să răspundă. Pentru că de-abia mi-a răspuns mie. Nu știu ceva. O să... De ce nu mă duce în aer cum trebuie? Deci aici nu e nimic. Când acopăr distanța... Opa! Deci nu-mi vine să cred că am făcut așa ceva. Deci nu îmi vine să cred că eu sunt pur și simplu șocată. Nu știu să rezolv puzzle-ul. Vă dați seama? Nu știu să rezolv puzzle-ul deloc. Deci, bum. Nu am absolut nicio idee ce ar putea să însemne asta. Asta zici că e o cruce de aia și asta zici că e habar n-am ce ar putea să fie chestia asta. Furculiță, linguriță, lingură. Deci, sau poate aici, nu, e decât aici. Aici nu e nimica, aparent. Deci aici nu e nimic. Acolo jos chiar nu e nimic. Am văzut. Am văzut cu ochii mei. Dar nu înțeleg ce e cu ăla. Mama, și-am pierdut și aia. Deci, eu nu mai știu cum să mă mai întorc. Nu. Eu chiar nu mai știu să mă mai întorc acolo. Bă, ești prost? Bă, ești nebun? Ăștia când au zis așa, n-au zis rău. Au zis chiar bine chestia aia. Bă, ești prost? Bă, ești nebun?
Cred că ăsta e copacul. Nu. Opa. Eu nu știu ce fac acum. Mă credeți? Verific fiecare copac pentru că nu mai știu. Mă, asta era. Că nu mai știu. Nu. Eu efectiv m-am și pierdut. Pot să vă zic un lucru. Eu nu știu ce fac. Deci nu am absolut nicio idee ce fac acum. Mă prind ca vodă prin lobodă. Decât atâta pot să zic. M-am și pierdut, aparent. Hai că eu nu mai știu unde... Aici e. Nu e aici. Dar nici departe nu cred că e. Da, uitați, acolo e casa. Și aici habar n-am ce. Deci pe mine să mă anunțe cineva că eu nu înțeleg. Să-mi zică cineva ceva. Eu chiar nu înțeleg puzzle-ul ăsta, îmi par rău. Chiar nu înțeleg la ce se referă redstone-ul ăla. Și nici acum n-am găsit copacul vieții. Copacul, așa zis, copacul ăla. Copacul ăla, mă. Deci eu chiar nu înțeleg. Îmi par rău. Oi fi o grea de cap, dar chiar nu o înțeleg pe asta. Cu redstone-ul. Deci, e imposibil așa ceva. Nu, eu cred că îl întreb pe iubitul meu, că habar n-am, dar știu că nu o să răspundă. Eu știu clar că nu o să răspundă la asta. Și că nu o să mă ajute mare lucru. Și nici nu prea mai am multe rachete, adică imediat mi se termină și rachetele. Deci, eu chiar nu înțeleg chestiuța asta. Îmi par rău dacă sunt grea de cap, dar chiar nu înțeleg ce poate să fie asta, frate. Adică nu înțeleg la ce se referă redstone. Ce poate să însemne redstone. Și știu clar că aici nu e nimic. Nu are de a face cu laboratorul. Vă zic eu că nu are ce face cu laboratorul. Uitați, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 3, da? Nu e niciuna. Nu justifică nimic. Nu e nimic justificat. Să zici că, Doamne, nu știu ce. Nu pricep. Îmi par rău, chiar nu înțeleg la ce se referă. Dar nici că vreau să mă dau baltă. Deși e greu. Pentru mine e foarte greu chestia asta. Pentru că nu înțeleg. Eu chiar nu înțeleg. Ce vrea să zic autorul? Dacă voi v-ați prins, mă bucur pentru voi. Eu chiar nu m-am prins, nu înțeleg absolut nimic din ce vrea să zică puzzle-ul. Oi fi o mai grea de cap, dar nici el nu explică cum trebuie. Hai să o luăm pe dreapta.
Instrucțiunile sunt neclare. Foarte neclare. Și am rămas și fără... Mamă, stați că ții minte că mi-a zis dacă găsesc iepuraș să-i ciop-ciop. Nu știu de ce, dar așa mi-a zis, așa fac. El așa mi-a zis, așa o să fac. Dacă găsesc iepuraș, ciop-ciop. De atunci înțeleg. De ce nu îmi dau eu seama ce ar trebui eu să fac? Oare era legat de copacul ăla? Să zici că e legat de copac? Nu cred. Că dacă mă apuc eu acum să-i fac un puzzle, nu cred că rezolvă. Zice de mine că nu știu eu să rezolv puzzle-ul, dar când eu îi fac eu puzzle, o mai zice ceva. Nu cred că mai zice nimica după aia. După aia tace. Dacă îi fac eu un puzzle de ăsta. Nici cu petalele n-are de-a face. Asta e clar, cu petalele clar nu are ce de-a face, nimica. Și nici cu astea. Nici cu florile. Pentru că ăștia sunt puse haotic. Toate florile astea sunt haotic puse. Deci nu am nicio idee. Îmi pare rău. Dar nu am nicio idee despre ce e vorba. Și nu prea m-aș lăsa dată bătută. Dar nu-mi dau seama la ce se referă Redstone. Îmi pare rău, dar chiar nu știu ce este cu Redstone-ul. Chiar îmi pare rău, dar nu am absolut nicio idee. Ce ar putea să însemne Redstone-ul în cazul ăsta? Pentru că eu nu pot să fac absolut nimic acum. Am pierdut și copacul unde a fost aia. E, perfect. Capul mai trebuia să-l pierd. Că în rest era perfect. Dar instrucțiunile trebuie să fie mai clare atunci când faci un de-ăsta. Nu, ha, țapa, caca, țapa, capa, țapa, țapa, ap, țap, gata, nu mai. Deci dau acolo un indiciu. Nu așa random. Mie mi se pare că e foarte random. Și mi-a dat și mesaj vocal, prieteni. Hai să ascultăm vocalul și zic ce înseamnă. Ok, deci m-am sfătuit cu iubitul meu și mi-a zis că trebuie să stau lângă pom și că chestiile alea două, să vă arăt imediat, după ce îmi dau TP iară. Vai de capul meu. Așa. Hai, bagă iară coordonatele. Păi da. Cred că râde asta să moară. Vede videoclipul, cred că se prăpădește de râs. Dar o să-mi iau și o revanșă. Îmi iau și o revanșă. Ce crede el? Crede că nu pot să-mi iau și o revanșă? Lasă-mi iau eu revanșă. Opa, ce-am făcut? Îmi iau revanșa imediat.
Ok. Deci m-am spawnat aici. Și acum ies iară de aici. Stați puțin să... Mamă, și dacă am spart vreun bloc, atâta mi-a trebuit. Somnolin și legănat. Să sperăm că blocurile alea nu au nicio logică. Deci, așa. Mi-a zis una dintre cărți să nu mă duc la stânga, cred. Nu mai știu care din ele era. Ok. Cred că aceasta a fost. Ok, hehe, boy. Omul meu mi-a făcut 100 de pagini. Deci, eu atâta zic. Ok. Stați. You might wanna look at the rest on forum. Asta știu și eu. Deci, mie mi-a zis că aceasta este o inimă și aceasta este o săgeată. Și mi-a zis ceva de 2 blocuri. Ceea ce eu tot nu înțeleg. Deci, mi-a zis că e ceva legat cu iarbă. Deci, 1, 2. Cred că aici ar trebui. Și ce ar trebui aici? Deci, eu sunt complet pierdută. Complet și complet pierdută. Nu știu ce iarbă se referă omul meu. Sau 2 blocuri de aici. Da, mă, da, uite, frate, bă, că l-am găsit. Ok, ce e asta, oare? Și o ușă. O ușă și un stiu? Sau trebuie să... Dar nu cred că trebuie să sap. Măi, eu am găsit... Pot să sparg oare? Da. Mă, îmi par rău, stiu. Uite ce... Mă, dar dacă iau eu ăștia, armura. O iau pe mine. Dă-mă ăștia înapoi, Steve. Uite, mă, m-am făcut Steve. Salutare, frații mei, glumesc. Și-au armor stand-ul. Măcar m-am făcut pe ăștia, dar nu înțeleg ce în spatele ușii. Eu totuși au diamantele. Oare atâta e? Eu chiar nu înțeleg. Hai că mi-am dat seama până la urmă. Mă, și cum n-ai... Mă, mie mi-a să... Mie mi-a să 2 diamante. Mie mi-a să 2 diamante dintr-un diamant. Uite, pot să jur că sparg... Deci, chestia asta e... Mi-a dat brain damage chestia asta. Mi-a dat brain damage. Hai să-mi dau un game mode spectator și mai dau efect. Give. Îmi dau și night vision. Că poate mi-a mai făcut mie o surpriză în spatele ăștia. Și mi-e lene să sap. Da, mă, da, uitați-o, frate! Cât mă duce capul! Mi-a fost mie lene să sap, mă scuzați. Cât să mă ducă pe mine capul. Mamă, și trebuie și așa.
Bă, ești nebun! Bă, tu n-ai poate treabă. Nici eu credeam că e altul și, bă, ăsta cum știe? Dar de fapt era gaura. Doamne, ferească Dumnezeu, ce... Mamă, pentru asta o să... Asta e răzbunare. Ai cerut răzbunare, răzbunare, facem. Deci îți fac și ție o chestie de-asta. Mamă, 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 să vezi ce faci, mamă, mamă. Ai grijă de tine că urmează ceva uluitor. Mu-ha-ha-ha-ha.